Allah, anche dire in italiano, andiamo da questa parte, guarda questa è la parola. Ah, ok. Practic è scrisă la volumane. Noi lì ci riscrivere questa è la parola, a sinistra, a sinistra tutti uguali. Perché si chiama la volta di Allah? Perché si forma la parola di Allah dall'arabo arabo, mai frumos e mare acolo. Aia e șmecherie. Deci, practic, vă explic eu ce am înțeles. Aveau niște poduri de făcut și nu le-am mai făcut și au rămas niște bolobani din ăștia. S-au gândit, bă, ce facem? Că le ducem aici în mijlocul deșertului și scriem ceva cu ele, chipurile. Ai înțeles, mă? N-au mai făcut podul ăla de trebuia să-l facă. Și au scris să fac ăsta. Andiamo? Hai că vreau să fac băița aia. Guarda che colore, va. زي الواد مش عارف كان معاه مين من كام يوم، زبون قد كده ويقول له Piccolito. يقول له زبون نص